De obicei, după sărbători, oamenii sunt cuprinși de dorința de a slăbi, de a face mai multă mișcare și a fi în formă. Planurile făcute sub bradul de Crăciun se topesc însă odată cu zăpada acolo unde a existat, iar dieta și exercițiile fizice ca rezoluții de anul nou au o rată mare de eșec. Dacă an de an îți propui să slăbești, dar niciodată nu ai avut succes, te voi învăța să faci ceva diferit acum. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi. În primul rând, trebuie să înțelegi care sunt cauzele pentru care nu ai ajuns la greutatea dorită, iar în al doilea rând e nevoie să găsești soluțiile potrivite ție pentru a scăpa de kilogramele în plus. Iată 5 greșeli pe care oamenii le fac când își stabilesc slăbitul ca rezoluție pentru noul an sau oricând în timpul anului. Nu stabilești obiective clare. O să mănânc mai sănătos, o să fac sport, o să slăbesc. Sună bine, dar ce înseamnă mai exact a mânca sănătos? Cum vei ști la final de an că ai mâncat mai sănătos? Ce sport vei face și de câte ori pe săptămână? Cum vei slăbi? Clarifică aceste dorințe ca să-ți fie mai ușor să-ți faci un plan și să ai și succes. Iată câteva idei orientative din care poți alege ce ți se potrivește. Poți să-ți propui să ai o garnitură de legume la prânz și cină, să înlocuiești covrigii zilnici cu un mic dejun bogat în fibre și proteine, să mănânci cel puțin 2 fructe pe zi, să mănânci doar 2 biscuiți în loc de tot pachetul, să te cadrezi în X calorii, să mergi la sală de 2 ori pe săptămână cât o oră, să faci măcar 7000 de pași pe zi, etc. Aceste obiective legate de acțiuni zilnice s-ar putea să te motiveze mai mult decât să-ți propui strict să slăbești X kilograme, deoarece țin de tine într-o mai mare măsură și te vor duce la formarea de obiceiuri sănătoase. Vrei transformări radicale? Dacă ar exista peștișorul de aur care îndeplinește dorințe, cu siguranță că slăbitul rapid ar fi în top. Oamenii vor să slăbească mult și repede, chiar dacă îngrășatul le-a luat ani de zile și s-a întâmplat treptat. Această dorință de a scăpa rapid de kilogramele în plus îi împinge pe unii la gesturi nesănătoase, fie că vorbim despre o reducere drastică a numărului de calorii consumate, diete de 900 de kilocalorii de exemplu, trecerea de la sedentarism la mers la sală de 7 ori pe săptămână sau alergat direct, mult și rapid. Știu că entuziasmul e mare, dar dozează-l ca să-ți ajungă tot anul. Aceste schimbări radicale sunt nerealiste dacă te gândești mai departe de luna ianuarie. E dificil să menții niște reguli foarte stricte, mai ales când ești stresat, obosit, în vacanță sau la diverse sărbători, petreceri și vrei să te mai bucuri un pic și de viață. Cu răbdare și pași mici vei ajunge mai departe decât prin schimbări rapide și radicale. Îți propui prea multe schimbări deodată. Vreau să mănânc mai sănătos, să fac mișcare zilnic și să slăbesc. Toate acestea în timp ce nu mă voi mai atinge de dulciuri și voi bea mai puțin alcool. Vorbeam mai devreme de acțiuni clare pe care le poți face pentru a fi în formă. Nu e nevoie să le adopți pe toate dintr-o dată. Alege 2-3 mai simple pentru început, iar după ce acestea au devenit obiceiuri și le faci fără prea mare efort, adaugă altele. Îți lipsesc cunoștințele de bază de nutriție. Nu e nevoie să-ți dai doctoratul în medicină ca să iei decizii mai bune pentru dieta ta zilnică, indiferent că vrei să slăbești sau doar să te menții în formă. Totuși, e bine să cunoști câteva principii de bază, astfel încât să nu crezi toate miturile despre alimentație care circulă pe internet sau printre prieteni. Pe blogul Superfit și pe acest canal găsești multe informații despre ce înseamnă alimentație sănătoasă, cum poți să slăbești, ce e deficitul caloric, de ce sunt importante toate grupele de macronutrienți și multe alte sfaturi și recomandări practice pentru a fi în cunoștință de cauză când îți pui mâncarea în farfurie. Adopți o dietă la întâmplare luată de pe internet. Lumea dietelor de slăbit este foarte diversă, aparent miraculoasă și de multe ori periculoasă pentru sănătate. Diete care mai creative în restricții și bazate pe principii fără legătură cu știința ajung să fie foarte celebre și oamenii sunt tentați să le încerce, poate vor slăbi mai mult și mai repede, eventual fără să facă absolut nimic. Unele diete la modă sunt create strict pentru a vinde produse pentru slăbit sau detox, dar îți slăbesc exclusiv contul bancar. Altele se bazează pe eliminarea completă a unor categorii de alimente sau macronutrienți, ceea ce poate duce chiar la probleme de sănătate. Din acest clip vei afla informații despre 5 diete de care e bine să te ferești.
Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă-mi un like și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.